În fiecare zi, în ultima perioadă, adevărul iese la suprafață. Astăzi ne punem întrebarea: ești pregătit să-l vezi? Bun găsit, dragii și dragile mele! Bun găsit, zânuțele mele! Încă mai suntem sub energia sânzienelor. Astăzi vă invit la o analiză mult mai profundă decât de obicei, pentru că vibrația acestei zile este una dintre cele mai interesante ale lunii. Vorbim despre o energie care scoate la suprafață ceea ce până acum a fost foarte bine ascuns, fie că este vorba despre propriile noastre emoții, despre relații, despre evenimente sociale sau despre adevărurile pe care le-am tot evitat. Ne pretindem, cel puțin în România, a fi o democrație, iar un avocat este cercetat, percheziționat în casa lui, în biroul său de avocatură, ca să se găsească toate cărțile de Goga și de Eminescu pe care acest avocat le are. Mi se interzice Goga, Eminescu și alți poeți. Aceasta este democrația de care vorbim, aceasta este tehnica pumnului în gură de care vă tot spun de câteva săptămâni. Și ca un fapt divers, că tot trebuie să vedem adevărul, tocmai s-a devoaluat public faptul că SRI, acest organism care teoretic e sub control parlamentar, nu răspunde absolut deloc la controlul parlamentarilor români, iar raportat pe cap de locuitor avem mai mulți securiști, tot mapamondul, nu mai spunem de ce a fost înainte de 89. Dacă vreați să știți cum era înainte, credeți-mă că ce se întâmplă acum, prin așa zisul aparat de stat care ne apără, este mult mai rău. Înainte să începem, vă rog să verificați primul comentariu fixat. Acolo găsiți și toate noutățile de pe site. Este posibil ca site-ul să nu se deschidă din toate țările și de pe toate browserele. Nu mă întrebați de ce. Este o problemă tehnică. Sper să se rezolve. La finalul acestui clip vom deschide împreună cartea răspunsurilor. Ca de obicei, vă invit să vă pregătiți întrebarea. Iar astăzi am ales, ținând cont de ce se întâmplă, să găsim mesaje de la Arhanghel, Angels of Atlantis și Arhanghel Fire Oracle vor fi pachetele din care vom extrage energiile. Energia zilei 25/7, numărul 25, știm cu toții că este unul dintre cele mai karmice numere compuse. Deja trecem la recidiviști, cum se spune în numerologie. Ne vorbește despre experiență, despre lecții învățate uneori prin dezamăgire și despre transformarea înțelepciunii personale în discernământ. Reducerea lui la 7 aduce energia cercetătorului, a căutătorului de adevăr, a celui care nu mai acceptă aparențele. Astăzi universul pare să întrebe fiecare om: ești dispus să vezi adevărul chiar dacă asta îți schimbă complet planurile? Aviz amatorilor de vacanțe în iulie și august: nu cred că o să vă bucurați prea tare de vacanță. Este o zi în care intuiția funcționează extraordinar. Coincidențele nu sunt întâmplătoare, visele pot transmite răspunsuri, mesajele pot veni prin oameni aparent necunoscuți. Runele zilei, una caldă, una rece: Perdro, Ansuz și Manaz. În această ordine au ieșit, nu știu dacă eu pe cameră le arăt tot în ordine. Da? Perdro ne vorbește despre mister, despre ceea ce încă nu cunoaștem, dar urmează a fi revelat. Despre destin și sincronizări. Ieri am avut Vird. Astăzi multe lucruri aparent întâmplătoare pot reprezenta, de fapt, începutul unei schimbări importante. Nu încercați să controlați totul, dar nici nu acceptați orice abuz. Uneori universul vede mai mult decât putem vedea noi. Ansuz este runa comunicării divine. Este inspirația, este mesajul primit exact la momentul potrivit. Astăzi să acordați atenție conversațiilor spontane, mesajelor primite, unei fraze care vă atrage atenția, unui articol, unei melodii. Răspunsul pe care îl căutați poate veni dintr-o direcție neașteptată. Iar Manaz reprezintă omul, comunitatea, cooperarea.
Astăzi, succesul nu vine din izolare, vine prin colaborare, prin oameni, prin conexiuni autentice. Să fim cu un gând bun alături și pentru cei din Venezuela, greu încercați de cutremur devastator. Cardurile zilei din The Quantum Oracle astăzi a ieșit fear, teamă, frică. La ce vedem la știri și la ce urmează să vă povestesc din politica mondială, știri publice de pe surse oficiale, nu din altă parte, face sens foarte mult acest card. Dar el nu vorbește în acest moment despre un pericol real, ci despre reacția noastră la ceea ce vedem și suntem suficient de capabili să descifrăm mesajele. Este vorba despre frica pe care mintea noastră o proiectează asupra viitorului. De câte ori ne oprim singuri din drum, doar pentru că anticipăm un eșec. Astăzi Universul spune, nu frica conduce destinul, ci alegerile noastre îl conduc. În clipa în care acceptăm, fără să vociferăm, fără să ne spunem părerea, orice abuz, luați exemplu de la nemți, s-au tăiat ajutoarele de stat, inclusiv pentru copii, pentru a se trimite armament Ucrainei. Din Energy Oracle Cards au ieșit 2 carduri, Dur to Spirit și Rest and Rejuvenation. Aici apare speranța. Dur to Spirit ne spune că după frică apare ușa, deschiderea către ceva mai bun. Deblocarea, dacă putem să spunem așa, asta spune și numerologia zilei. Dumnezeu, divinitatea, ne deschide ușa. După ce treci de îndoială, se deschide o nouă etapă. Mulți dintre voi vor primi în următoarele zile confirmări că sunt exact pe drumul potrivit. Rest and Rejuvenation vine ca un avertisment că nu toate bătăliile trebuie purtate, să lăsăm pe alții cu războaiele lor și să nu ne implicăm noi și România într-un război. Nu orice comentariu care nu ne place merită un răspuns, nu orice conflict merită energia noastră și uneori cea mai mare victorie este să alegi pacea. Și nu în ultimul rând, vă recomand în acest weekend să vă odihniți. Din Z108 Oracle Cards, astăzi a ieșit MAP. Face iarăși foarte mult sens vis-a-vis de ce se întâmplă pe plan global și nu numai. MAP, Exploration, find your way, locate unknown destination, new territory, lay off the land plan, prepare, chart a course, read the signs, directions, new perspective. Face sens să țineți minte ce v-am citit. Harta ne amintește că fiecare suflet are propriul traseu. Nu vă comparați cu ceilalți. Poate voi mergeți mai încet, alții merg mai repede. Fiecare merge exact pe drumul său. Analiza sociopolitică globală. Energia colectivă de astăzi este una a polarizării excesive. În spațiul public, pe plan global, continuă disputele privind prioritățile economice, securitatea, conflictele internaționale și libertatea de exprimare. Ce am spus la început despre cazul din România. Este interzis să apari pe YouTube, să apari public și să pomenești numele lui Goga și Eminescu. În multe state se discută intens despre echilibrul dintre investițiile în apărare, protecția socială și drepturile cetățenești. Observăm că drepturile omului sunt frumoase doar pe hârtie, dacă te-ai născut într-un loc pe care, să zicem, stăpânii lumii nu-l agrează, atunci ești cetățean de mâna a doua, a treia, iar viața ta nu valorează nici cât cea a unui sclav în antichitate. Vibrația 25/7 ne invită însă la discernământ. Este o zi în care merită să citim știrile cu atenție, să vedem printre rânduri, să comparăm sursele și să evităm concluziile trase doar din titluri sau din emoția momentului. Numărul 7 caută adevărul prin analiză, nu prin reacție impulsivă. La nivel colectiv, această energie favorizează dezvăluirea unor informații, anchete, clarificări și discuții despre responsabilitatea liderilor. În același timp, poate accentua și neîncrederea dintre oameni dacă alegem să reacționăm din frică în loc de discernământ. În SUA, Trump a cerut o sumă foarte mare de bani de la Congres pentru
a continua lupta și înarmarea Israelului contra țărilor arabe. Se pare că acel așa minunat acord armistițiu de 60 de zile nu este decât o perioadă de timp în care să se organizeze ceva mult mai grav decât a fost până acum și, cum ne spune și cardul MAP, să se redeseneze niște granițe. Acum, între ce doresc unii sau alții și voia divină este altceva. Trecem la ceva mai vesel, relațiile de cuplu, unde nu lipsa iubirii este problema, lipsa comunicării este adevărata problemă. Ansus vă spune astăzi: vorbiți, explicați, întrebați, nu presupuneți. Perdro ne spune: nu ascundeți lucrurile importante. Manas ne spune: formați o echipă, nu doi adversari. Pentru cuplurile stabile poate fi o zi excelentă pentru planuri de viitor. Pentru relațiile fragile, adevărul poate ieși la suprafață și uneori acesta este chiar începutul vindecării. Trecem la mesajele pentru fiecare număr de destin. Destin 1, astăzi universul îți cere să încetinești ritmul și să privești imaginea de ansamblu. Ai tendința să rezolvi totul prin acțiune, însă vibrația 7 îți spune că uneori răspunsurile apar atunci când observi și asculți. În plan profesional, pot apărea idei excelente dacă accepti și punctele de vedere ale altora. Curajul înseamnă și să ai răbdare. Destin 2, sensibilitatea ta astăzi devine un avantaj. Vei percepe mai ușor intențiile celor din jur. În cuplu, o discuție sinceră poate elimina o tensiune mai veche. La serviciu, diplomația îți deschide uși. Mesaj: intuiția este busola ta astăzi. Pentru Destin 3, creativitatea este la cote maxime. Dacă ai un proiect artistic, o prezentare sau o idee de împărtășit, fă primul pas. Ai grijă doar să nu-ți risipești energia în prea multe direcții. Mesaj: exprimă ceea ce ai în suflet. Destin 4, ziua de azi îți cere flexibilitate. Planurile se pot modifica, însă asta nu înseamnă că mergi într-o direcție greșită. Uneori schimbarea de traseu este exact ceea ce ai nevoie. Mesaj: nu te agăța de control. Destin 5, vibrația zilei rezonează puternic cu tine. Pot apărea oportunități neașteptate, întâlniri importante sau informații care schimbă perspectiva asupra unei situații. Evită însă impulsivitatea și verifică toate detaliile înainte de a lua decizii. Mesaj: libertatea vine împreună cu responsabilitatea. Destin 6, astăzi familia și relațiile apropiate ocupă primul plan. Este un moment bun pentru împăcare, pentru a oferi sprijin sau pentru a cere ajutor dacă ai nevoie. Nu purta singur azi toate responsabilitățile. Mesaj: adevărata putere stă și în vulnerabilitate. Dacă auziți ceva zgomot sau vedeți mișcări ciudate, un pisic mic defilează pe birou. Destin 7 este una dintre cele mai puternice zile pentru tine. Claritate mentală, revelații și răspunsuri la întrebări vechi pot apărea în cele mai neașteptate momente. Notează-ți ideile și visele. Mesaj: ai încredere în înțelepciunea ta interioară. Destin 8, se activează zona banilor și a deciziilor profesionale. Pot apărea negocieri sau ocazii de a restructura un proiect. Nu lua hotărâri doar pe baza emoțiilor. Mesaj: echilibrul dintre ambiție și integritate îți aduce succes. Destin 9, astăzi închei un ciclu. Poate fi vorba despre o relație, un proiect sau o convingere care și-a încheiat rolul. Lasă loc pentru nou, fără resentimente. Mesaj: eliberarea face loc unui nou început. Destin 11, viziunea ta este amplificată. Inspiri oamenii prin exemplu, dar ai nevoie și de timp pentru tine. Evită supra-solicitarea și păstrează-ți centrul interior. Mesaj: lumina ta îi ajută și pe ceilalți. Destin 22, ai șansa de a pune bazele unui proiect important. Gândește pe termen lung și construiește pas cu pas. Nu te descuraja dacă rezultatele nu apar imediat. Mesaj: marile construcții încep cu o singură cărămidă. După cum vedem, domnul Trump a ieșit pe lângă misiunea de destin, a luat-o pe contrasens, alegerea lui.
Destin 33, compasiunea și puterea de vindecare sunt accentuate. O vorbă bună sau un gest simplu pot avea un impact uriaș asupra cuiva. Mesaj: dăruind, te hrănești și pe tine. Destin 44, astăzi îți poți consolida poziția într-un domeniu important. Folosește disciplina și experiența acumulată, dar nu uita să asculți și de vocea inimii. Mesaj: stabilitatea adevărată se construiește pe valori. Culorile zilei astăzi: alb, albastru regal, violet. Cristale: lapis lazuli, ametist, labradorit, fluorit, sodalit. Talismane: cheia, bufnița, o pană, arborele vieții. Florile: lavandă, iris, floare de tei, iasomie. Frecvențe recomandate astăzi: 963 Hz, conexiune spirituală, 741 Hz pentru claritate, 528 Hz, transformare, 432 Hz, armonizare. Playlistul zilei: Enya cu Only Time, Lorena McKennitt cu The Mystic's Dream, Hans Zimmer cu Time, Aurora cu Runaway, M83 cu Wait, Ludovico Einaudi cu Experience, Coldplay cu Fix You, Peter Gabriel cu Don't Give Up. Activitățile recomandate astăzi: meditație, jurnal, citit, organizarea planurilor, plimbări în natură, yoga, stretching, not, pilates, mers alert. Evitați competițiile bazate exclusiv pe orgoliu. Încercați fără ceartă, totuși e weekend. Mudra zilei: Gian Mudra. Unește vârful degetului arătător cu vârful policelui. Celelalte 3 degete rămân întinse, dar relaxate. Poți ține mâinile pe genunchi cu palmele orientate în sus. Respiră lent timp de 10-15 minute. Este o mudră asociată cu liniștirea minții, concentrarea și deschiderea către introspecție, fiind în perfectă armonie cu vibrația 7 a zilei. Sfatul ar fi astăzi să nu încercăm să demonstrăm cu orice preț că avem dreptate, să analizăm și să înțelegem lucrurile, să observăm fără a controla tot, să nu încercăm să alergăm, să forțăm răspunsuri și să lăsăm pur și simplu răspunsurile să vină la noi. Pentru că exact asta ne spun și runele, și cardurile, și vibrația zilei de 25/7. Atunci când liniștea interioară se instalează, adevărul nu mai are nevoie să strige, el se face pur și simplu auzit. Eu cred că cei care se uită zilnic la televizor sunt suficient de maturi și au gândire critică activată să vadă, să audă și să înțeleagă că în fiecare zi ne este prezentat în alt mod același lucru în funcție de interesele mai mult sau mai puțin politice de moment. Miran Caragiale cu Partidul Liber Schimbist. Iar acum, ca de obicei, este momentul vostru în care întrebarea pe care o aveți în suflet trebuie să-și primească răspunsul. Puteți scrie în comentarii întrebarea pe care o aveți în suflet sau să o păstrați pur și simplu pentru voi în mintea voastră. Bun? Cartea e pregătită, o deschidem. Am mai ieșit mesajul ăsta. Eu zic că e de bine după veștile anterioare. Cartea răspunsurilor ne spune să considerăm că este o oportunitate. Consider an opportunity. Observați că Universul nu spune să acceptăm imediat ceea ce se va întâmpla, dar nici să refuzăm. Să o privim ca pe un test care trebuie trecut, ca pe o oportunitate să dezvăluim o altă latură a noastră, de ce nu? Spune doar, privește-o cu atenție, problema sau situația. În vibrația 25/7, aceasta este o diferență uriașă. Nu este despre impuls, despre discernământ. Da, cred că ăsta e cuvântul corect. Azi este despre discernământ.
Uneori, oportunitatea pe care noi o așteptăm nu vine ambalată prea frumos. Poate veni sub forma unei schimbări neașteptate, a unei invitații care pare incomodă, a unei discuții dificile sau chiar a unei uși care se închide pentru ca alta să se deschidă. Universul vă invită să nu spuneți nici da prea repede, dar nici nu din reflex. Priviți, analizați, simțiți, apoi decideți. Eu zic să ascultăm puțin și de mesajul wait de ieri. Să așteptăm pentru a avea timp să pritocim informația, da? Trecem acum la cardurile Oracle. Am ales Angel of Atlantis astăzi. Să vedem ce doresc să ne spună arhanghelii din Atlantis, ce mesaj au ei pentru noi astăzi, ținând cont de ce se întâmplă la nivel mare. Am considerat că numai Dumnezeu ne poate da ghidare și prin cei mai de seamă reprezentanții ai săi și m-am referit la arhanghel, așa că am ales două seturi cu arhangheli. Să vedem cine vrea să ne ajute, măcar cu ghidare, cu îndrumare, cu ce mai are la îndemână. O rază de speranță. Mă uit în cameră ca să văd dacă se vede cardul, că de obicei nu prea se vede. Rafael cu cleansing. Energia purificării vine astăzi cu arhanghelul Rafael. Curățarea nu înseamnă doar detoxifierea corpului, înseamnă și curățarea gândurilor, a emoțiilor, a relațiilor și a spațiului în care trăim. De ce nu? A alianțelor geostrategice și chiar a Mamei Gaia. Chiar ar fi frumos o acțiune pentru Mama Gaia, pentru că nu doar România, Europa suferă acum, ci toți copiii planetei și Mama Gaia suferă din cauza Alzheimerului și a intereselor altora. Poate că este timpul să renunțăm la niște convingeri care ne limitează, să renunțăm la frică, dar nu degeaba a ieșit fear și e doar în mintea noastră și ne sabotează deciziile, trebuie să renunțăm la ea, să ne curățăm și de frică, să ne dezbărăm, eliberăm și de vinovății pe care le purtăm poate de ani de zile. Sau poate să renunțăm la oameni care ne consumă energia fără a aduce lumină în viețile noastre. Pentru că, da, vindecarea începe întotdeauna prin eliberare. Din punctul meu de vedere, cam acesta a fost mesajul cardului Rafael. Acum să vedem al doilea set de cărți Oracle. Am ales Arhanghel Fire Oracle, da? Bun, să vedem acum ce vor să ne spună cardurile Oracle pentru astăzi. Cine dorește să ne îndrume și să ne dea puțină speranță după toată nebunia din jur. Ups! Da. Imediat. A ieșit Well. Trebuie să o acopăr că e dezbrăcată. E o sirenă, vă dați seama, partea de sus e cam golașă, nu mă risc să o arăt în direct, de altfel. Are o scoică din care curge apă. Practic se umple, da? Se curăță. Bine în armonie cu ce a spus Rafael. Cleansing, da? Deci e în apă, se spală cu apă și mai curată și se umple de curățenie. De vibrații bune, cum ne place nouă să spunem. El este un arhanghel asociat cu binecuvântările divine, dar apa până la urmă înseamnă și abundență și încă mai curge apă în apă, deci mai bine mai multă abundență. Este prosperitatea practic care vine prin încredere și cu ajutorul primit exact atunci când simți că nu mai ai soluții. Ce mi se pare interesant este că la baza cărții este o broască țestoasă. Deci casa este cu noi și e în abundență, că e în apă. Așa consider eu. Poate greșesc, dar așa mi-ar place să cred că e mesajul. E interpretarea mea. Mesajul acestui card ar fi că nu trebuie să confundăm întârzierile cu un refuz clar al Universului. Există momente în care lucrurile se aliniază într-un ritm pe care mintea noastră nu-l poate înțelege încă. Să avem încredere, să continuăm
și fiecare să-și facă partea lui, pentru că restul se va așeza la timpul potrivit. Acum, ca o concluzie trasă de mine după mesajul comun al tuturor cardurilor, runelor, știrilor citite, da? Din punctul meu de vedere, dacă punem împreună vibrația zilei 25/7, mesajele de la rune, Perdro, Ansuz, Manaz, cardurile Fear, Rest and Rejuvenation, Maps și Dur to Spirit, de ce nu? Mesajul cărții, Consider an Opportunity, și ultimele două carduri de curățare ca să ne umplem cu abundență și vibrații înalte. Până la urmă, practic se transmite aceeași idee că mai întâi trebuie să cureți tot ceea ce te ține pe loc. De obicei, sâmbătă se face curățenie în orice casă. Da, e chiar un moment foarte bun să faceți curățenie generală. Dacă n-ați spălat geamurile, e bine să le spălați și pe ele. Ferestrele locuinței sunt ochii noștri. Practic ne curățăm și ajna când spălăm geamurile. După ce terminăm curățenia în fizic și în energetic, să privim cu calm oportunitatea care apare. Abia apoi să luăm o decizie. Pentru că nu orice ușă deschisă este pentru tine. Ca atunci când faceți ridicare în lumină și deschideți un singur portal și toate spiritele vor să meargă la plus 10. E un exemplu. Trebuie să acceptăm că există și minus 10 și plus 10 și trebuie să deschizi mai multe portaluri pentru ca să-și poată alege. La fel și noi ne alegem ușa potrivită. Nu toți pășim pe ușa de la Cotroceni ca președinți, să fim serioși. La Casa Albă atât mai puține șanse, da? Dar nici orice ușă care ni se închide nu este definitiv pierdută. Se pot întâmpla multe. Mai înveți carte, mai ai parte, da, de promovare. Uneori universul ne cere doar să devenim omul care poate să intre pe acea ușă. Vă doresc să aveți un sfârșit de săptămână plin de calm, inspirație, încredere și, în final, de claritate. Dacă această analiză v-a fost de folos, v-aș ruga să distribuiți și celor dragi sau altor persoane care considerați că ar avea ceva de învățat. Nu uitați să verificați primul comentariu fixat, unde găsiți toate noutățile, cursurile, articolele și materiale gratuite în secțiunea Freebies. Iar până data viitoare, nu uitați, numerologia, astrologia și orice alt mijloc de divinație nu vă ia libertatea de a alege, doar vă oferă o lumină în plus pe drumul vostru. Restul îl decideți voi. O zi frumoasă în continuare, ne revedem, ne reauzim cu bine și mâine la numerologia zilei.